Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din acest minunat oraș. Înainte de a începe, vreau să fac un mic apel la voi. E săptămâna votului, știu, suntem plini de anunțuri politice și toate cele, dar e o chestie importantă pe care trebuie să o facem acum. Vă las să vă bucurați de video. Wow. Scuze, cum și tu nu vine cu noi? Nu vreau că n-am minunare, trebuie să aștepți. Ai un pic de răbdare. Să aștept pe ce, că erau în banda mea. Erau în banda mea. Bandă de bicicliști, aici și eu nu văd, nu știu eu. E în banda 1. E o bandă 1 aici și nu văd eu. Asta pe care este pe banda 1. Banda 1 asta? Am înțeles, este bandă de bicicliști. Dar nu zic că e bandă de bicicliști. Ai spus că ești, vedeai în bandă de bicicliști. Nu, am zis, era în banda mea, banda 1. Dacă erai în banda 1, ce te Nu știu, tu știi să schimbi benzină. Nu se face, da. De ce? Cum adică? Cum adică? De ce? Că sunt vehicul angajat în trafic. Da, am și chiar și în alta mea. Conduc prin București. Ești serios? Te vorbi serios acum. Bandă de bicicliști, te mergi cu țări pe bandă de bicicliști. N-am zis că e bandă de bicicliști. Am zis eu bandă de bicicliști? Da, că voi e o bandă de bicicliști, discută de primarul nostru. Șefule. O să mergi cu bandă de bicicliști, da? Eu n-am zis bandă de bicicliști, am zis banda 1. Tu ca mașină, când schimbi banda, trebuie să dai prioritate. Mie! Că eram pe banda 1, tu erai pe 2. Doamne ferească! Citește dracu legislația! Aici ți-ai găsit. Alo. Hello. Ai autobuz în spate, ești pe pistă, chiar așa? Lasă pe cineva de parcare. Păi și aici ți-ai găsit. Oriunde poți să de parcarea. N-am ce-i face. Uite și la șoferul de autobuz. N-ai voie, la 25 de metri de... N-ai voie la 25 de metri. Nu, codul rutier spune, ai voie să oprești ca să lași pe cineva, cât timp nu curci pe nimeni. Și pe cine? Pe mine autobuzul de mai devreme. Hai. Ok. Știi că putem să ne înțelegem și cu poliția, nu? Ia. Păi pe bune acum. Dar tu n-ai văzut și autobuzul din spate cum era, că nu putea să iasă din cauza ta? Da, 20 de autobuze și au ieșit fără să avem nicio problemă. Și ăsta din spate? Da, acum când am apărut eu, fix ăsta când am apărut eu, ăla era problema. Da, pe mine? Nu tu care ești oprit aici pe pistă, nu tu care ești oprit acolo. E ok, e ok. Acum pe cine lași? Asta e bună. Hai, filmează, ia. Filmez că ce?
Altfel nu ne înțeleg. Păi... E pistă, ești pe pistă. Băi, ești cu capul, dacă fac dreapta, tâmpitul dracu, n-am voie să dau la... Nu! Da, da. Da, da. Hai, da. Cine a închis telefonul direct și a început să râdă? Bagă băieții măi pe aici. Nu știu care să ia primul pe pista. Hai de capul nostru. Ia de nu mai gătesc. Dă-i tot tată, dă-i! Aici să fie foarte distractiv, că sigur nu dai cineva fața. Aha. Aha. Ce-am zis? Ce-am zis? Depășești aproape? Pentru că se bagă. Că ar fi greu, mă, să stea 2 secunde în spatele meu. Da, mă, claxonează, împinge-mă la o parte. Ca să ajungi cu 2 metri mai în față. Nu? Așa, du-te! Du-te acum, nici nu dăm semnal. Foarte drăguț din partea ta. Foarte drăguț. Trebuie să opri pe să-ți dea prioritate. Trecere de la prioritate. Întâi o blocăm și după îi lăsăm să treacă. Altfel nu putem. E, tu sunt pe telefon. E, toți sunt pe telefon. Wow! Da, și acum iau pe banda de autobuz. N-ai ce să le faci. N-ai ce să le faci. Haide! Morții, bă! Mamă, ce m-am spălat de pe tramvai. Ce faci, tătăi? Sprintă. Ei! Așa nu? Bă, dar ne-ar fi greu. Ne-ar fi greu. Hai, depășește că tot în spate greu.